Binecuvântați să fiți în această dimineață, pentru că ați ales să fiți în casa lui Dumnezeu, să fiți în prezența lui Dumnezeu. Spune cuvântul lui Dumnezeu în Ioan, capitolul 19, cu versetul 30, atunci când Mântuitorul, Domnul nostru Iisus Hristos, era răstignit între cer și pământ, acela care a plătit prețul pentru păcatele noastre. Spune cuvântul lui Dumnezeu că când a luat Iisus oțetul, a zis, s-a isprăvit. Apoi și-a plecat capul și s-a dat Duhul. Acest cuvânt, s-a isprăvit, vine din limba greacă tetelestain. Și vreau să vă spun că acest cuvânt, tetelestain, se folosea de multe ori în business. Atunci când cineva avea o datorie și datoria aceea a fost achitată, a fost plătită, spunea tetelestain, ai fost achitat, ai plătit în full. Totodată acest cuvânt vreau să vă spun că se folosea în sala de judecată. Atunci când un om a ispășit pedeapsa, atunci când un om a fost răscumpărat, spunea acest lucru, tetelestain, ai fost achitat. Totodată acest cuvânt se folosea atunci când poporul Israel mergea la luptă împotriva altor popoare și câștigau războiul acela. Spuneau tetelestain, am câștigat, s-a isprăvit, am izbăvit. În această dimineață stăm înaintea acestui Dumnezeu, binecuvântat să fie numele Lui, care a spus în dreptul tău s-a sfârșit. Domnul Iisus Hristos a plătit pentru păcatele tale. Totodată în această dimineață suntem liberi, pentru că El, Domnul Iisus Hristos, în curtea de judecată, noi care am fost acuzați, a plătit El pentru noi, binecuvântat să fie numele Lui. Și de la robi și robe am trecut la fii și fiice în împărăția Lui, lăudat să fie numele Lui. Iar astăzi, dragii mei, suntem liberi, am câștigat războiul împotriva celui rău, pentru că El, Iisus Hristos, binecuvântat să fie numele Lui, El a câștigat înaintea noastră și astăzi putem să stăm înaintea Lui, prin sângele, prin mielul, prin Iisus Hristos, lăudat să fie numele Lui Dumnezeu. În această dimineață ești în locul acesta și nu știu prin ce sezon a vieții tale treci. Poate în această dimineață treci prin încercare, așa cum a trecut Iov odinioară. Vedeți voi, atunci când noi trecem prin încercare, vreau să vă spun ceva, că ai dorit ca partenerul de viață, copiii tăi, prietenii tăi, să simpatizeze cu încercarea prin care tu treci. Și parcă te afli în acest sezon de încercare și parcă nimeni nu te mai înțelege. În această dimineață vreau să spun că este unul care te înțelege, lăudat să fie numele Lui. Și acela este Iisus Hristos, binecuvântat să fie numele Lui. Ai dorit ca soția ta să simpatizeze, ca soțul tău să simpatizeze cu problema, cu încercarea prin care treci. Dar parcă nimeni nu te înțelege. În această dimineață vreau să spun că Domnul Iisus Hristos te înțelege. Spune cuvântul lui Dumnezeu că Iov avea 3 prieteni. Acești 3 prieteni toți ziceau, mă, ai făcut tu ceva, ai greșit tu ceva. Se întâmplă ceva cu tine, de tu ești în halul acesta. Dar Dumnezeu acolo era ca să-L încerce credința Lui. Iubiții Domnului, încercarea vine peste noi ca să ne facă mai sfinți, mai curați, mai apropiați de Dumnezeu. Un aur ca să iașe curat trece prin foc. Și în această dimineață suntem aici și suntem mai mult decât biruitori, lăudați să fie numele Lui Dumnezeu. Aș dori să rămân la aceste cuvinte și aș dori în această dimineață să ne plecăm capetele înaintea lui Dumnezeu și să ne rugăm înaintea Domnului. Doamne, pune dragoste în inimile noastre. Doamne, pune dorința arzătoare pentru cuvântul Tău, pentru voia Ta. Doamne, într-o lume în care nimeni nu Te mai caută, într-o lume, Doamne, în care oamenii tot mai mult se depărtează de voia, de planul Tău, ajută-mă, Doamne, ca să fiu o lumină într-o lume plină de întuneric. Spune Domnul următoarea rugăciune. Totodată aș dori ca să ne rugăm pentru partenerii noștri de viață, pentru copiii noștri. Haideți să îi încredințăm în mâna și în brațul lui Dumnezeu. Urmează o săptămână întreagă. Spune Domnului, Doamne, lasă protecția Ta, lasă îngerii Tăi în săptămâna care urmează. Doamne, avem nevoie de Tine, Doamne. Spune Domnului. Și Domnul Iisus Hristos este gata să ne apropie de noi. Amin. Tată, Doamne, din ceruri,